Anul acesta un sejur într-o destinație de lux poate fi achiziționat la preț redus. Dacă vreți să vă petreceți Crăciunul sau Revelionul în Tenerife, plătiți doar 320 de euro pentru 7 nopți de cazare și zborul dus-întors. Clar este oferta foarte mare pentru exotic, în special pentru lunile noiembrie și decembrie, când și clima în aceste destinații permite. Nu doar hotelurile, ci și companiile aeriene vin cu oferte incredibile. Eu nu cred că am prins, nu cred sigur, să zbori în Thailanda cu 350 de euro. Dar nu acum. Abia spre finalul verii, când estimează agențiile, lucrurile se vor mai liniști, iar restricțiile de circulație vor dispărea. Am și achiziționat o vacanță în Thailanda la sfârșitul lui august, de care sunt extrem de încântată. A fost undeva cu 30, chiar 40% mai ieftin decât anul trecut, iar în acest pachet, în acest preț am achiziționat biletul și all inclusiv într-un hotel de 5 stele. Nici italienii nu stau degeaba și vin cu propriile oferte, chiar dacă peninsula este considerată a fi zonă roșie. Sicilia vine cu oferte greu de refuzat. Dornicii de vizitatori, autoritățile s-au oferit să achite jumătate din contravaloarea transportului și asta nu e tot, pentru că la fiecare 3 nopți petrecute pe insulă, una este bonus. În plus, turiștii nu vor da niciun ban ca să viziteze muzeele sau vulcanul Etna. În total, Sicilia va investi 50 de milioane de euro pentru a impulsiona turismul.